Okay. One question which many people ask. O întrebare pe care au întrebat-o mulți oameni. Christians, non-Christians. Creștini sau necreștini. Is this. A fost. Am I accepted by God? Sunt eu acceptat de Dumnezeu? Okay. And people have struggled with this question. Și mulți oameni au avut așa un fel de tulburare și nemurire în legătură cu această întrebare. And today I want to answer this question once and for all. Azi doresc să vă răspund la această întrebare odată pentru totdeauna. Am I accepted by God? Sunt eu acceptat de Dumnezeu? Okay. Let us look at Leviticus. Să ne uităm la Levitic. Chapter 4. Capitolul 4. All right. We are talking here about all the offerings. Și aici vorbim despre jertfe. All right. And today let's just touch a little bit about one of the offerings. Și astăzi aș dori să vorbesc doar așa un pic despre una dintre jertfe. Okay. I covered all the offerings with you. Despre jertfe am mai vorbit și în trecut. But let's see how this offering works. Să vedem despre ce e vorba când vorbim despre această jertfă. Okay, let's start from verse 1. Și vom începe de la versetul 1. The Lord spoke to Moses saying, și Domnul a vorbit lui Moise spunând, speak unto the children of Israel saying, vorbește fiilor lui Israel și spune-le, if a soul shall sin through ignorance against any of the commandments of the Lord concerning things which ought not to be done, and shall do against any of them, când cineva va păcătui din neștiință împotriva vreuneia dintre poruncile Domnului, făcând lucruri care nu trebuie făcute. Okay. If the priest that is anointed do sin according to the sin of the people, then let him bring for his sin which he has sinned a young bullock without blemish unto the Lord for a sin offering. Dacă preotul care a primit ungere a păcătuit și prin aceasta a adus vina asupra poporului, să aducă Domnului un vițel fără cusur, o jertfă pentru păcat. Verse 4, and he shall bring the bullock unto the door of the tabernacle of the congregation before the Lord, and shall lay his hand upon the bullock's head and kill the bullock before the Lord. Să aducă vițelul la ușa cortului întâlnirii înaintea Domnului, să-și pune mâna pe capul vițelului și să înjunghe vițelul înaintea Domnului. Verse 5, and the priest that is anointed shall take of the bullock's blood and bring it to the tabernacle of the congregation. Preotul care a primit ungerea să ia din sângele vițelului și să-l aducă în cortul întâlnirii. All right. Very, very simple. Simplu de altfel. Okay? So, this is Old Testament. În Vechiul Testament. And let us see this picture. Această întâmplare este în Vechiul Testament și să ne imaginăm un pic despre ce e vorba. A man or a woman has sinned. Un bărbat sau o femeie au comis un păcat. Okay. They did something which they weren't supposed to do. Au făcut ceva ce nu trebuiau să facă. Okay, that's what it says here, right? Și asta spune în acest verset. So they have sinned. Și au păcătuit. So when you have sinned, și atunci când ai comis acel păcat, this is what you do. Și așa se făcea. Okay? You go to the temple. Mergi la templu. Okay? But before you go to the temple, înainte să mergi la templu, there is a procedure what you have to do. Era o procedură, un obicei ce trebuia făcut sau împlinit. So let us say you are not a farmer. Și poate nu era fermierul omul nostru. You are a person working in the city, you cheated, you lied. Okay. Poate era un om care lucra în oraș și poate a înșelat, poate a mințit. Okay. So before you go to the temple, și înainte să te înfățișezi la templu, you stop at the marketplace. Trebuia să te oprești la piața de animale. Okay. And you have to buy an animal. Și trebuia să cumperi un animal. Okay. It can be a sheep. Putea să fie o oaie. Okay. Or in this case here, it's a young bullock. În acest caz, în exemplul nostru, este un vițel tânăr. Alright? Because it's going to be given as a sin offering. Și acest vițel, acest animal era dat ca jertfă pentru păcat. Okay, so I want you to imagine right now what the man or woman does. Și vreau să-ți imaginezi ce făcea omul din întâmplarea noastră. Alright? So he goes to the market. Merge la piața de animale. Okay, this is where all the animals are. Unde erau toate animalele. And this is what the man goes through. Și prin asta trecea acest om. He looks at all the bullocks there. Se uita, de exemplu, unde era locul unde erau viței. Okay? Or sheep.
sau unde erau oile. And he says, I'm going to buy one. Și el caută să cumpere una pentru jertfă. I'm going to take it to the temple. Să o ducă la templu. Okay? So he looks Și caută and he says, which is a good one? și caută sau cercetează care este cea potrivită sau Okay. animalul cel So potrivit. how do you look for a good bullock or good sheep? Cum îți dai seama că ai găsit un vițel sau o oaie potrivită pentru jertfă? If you're very poor, you bring pigeons. Dacă erai foarte sărac la vremea aceea, aduceai turturele. Alright? So you look at the animal. Cauți animalul, Okay. Look at his head. te uiți la capul, la formatul capului Nice head. și trebuie să ajungi la Okay. concluzia că era un format bun. Okay, you can think of a sheep. Te poți gândi la o oaie. You look at the head, very nice Te head. uitai la căpșorul ei și spune, uite, e bine alcătuită. Okay, the head is covered with wool, right? Și este destul de lână Okay, so you part the wool and see. și despici lâna și analizezi Yes. exact lucrurile cum trebuie. Okay, it's not dry skin. Nu e uscată sau nu se simt Alright, oasele, all the hair is falling down. nu cade The wool toată is falling lâna. down. No. It's very nice. E un animal plăcut. Okay, then you feel the back. După aceea cauți la spate, la Okay, grăsime. the back of the lamb. Îl cauți pe spate, pe acel Or the bullock. Okay. berbecuț sau pe acel Alright. vițel. You pat it. Pui mâna pe el, îl cercetezi, cauți. Okay, you feel it from the underneath, Vezi dacă the o body. fac bine, Okay. simți dacă toate părțile sunt frumoase. Alright, then you look at the legs as well. După aceea cauți și analizezi picioarele. Alright, you feel the legs. Și simți așa dacă piciorul nu are nicio plamă, Okay. niciun defect. And then you take up and you look at the hoofs, the bottom. Te uiți la Look. copită, cât Okay. e de sănătoasă copita. Oh yeah, because you can tell if the sheep is not healthy, the cow is not healthy. Pentru că poți să spui dacă e deshidratată sau nu e deshidratată. Okay, so you take up one foot. Okay, take up the back foot. Cauți Okay, la toate picioarele. pat. Deci îl cauți și îl inspectezi. Okay, then you say, okay, this is a good animal. Și ajungi la concluzia că este un animal bun pentru jertfă. So you buy it Și plătești prețul pentru el, îl cumperi and you take it to the temple. și îl iei cu tine și îl duci la templu. So it can be a young cow, it can be a sheep, can Poate fi un be. vițel tânăr Okay. sau un berbecuț sau o oaie. Now remember, you are the sinner, Da, să ne amintim de ce facem lucrul ăsta. Tu ești cel păcătos alright? And there is a priest in the temple și este un preot uns în templu who stands in for God. He represents God. care reprezintă Dumnezeirea sau îl reprezintă pe Dumnezeu. He's not God, El nu este Dumnezeu, but he's a standing. It's like he's a substitute. dar el este precum alesul lui Dumnezeu sau cel care îl reprezintă pe Dumnezeu. Okay? So when you bring the sheep in or the bullock, Și când aduci tu animalul tău pentru jertfă, alright? And the priest will come, iese preotul la tine, da? okay? And you present this animal to the priest. Și prezinți jertfa sau animalul pe care l-ai cumpărat pentru jertfă. Okay. What does the priest do? Ce face preotul? You see, here is the crucial question, Este o întrebare esențială, which many people seem to miss it. care mulți oameni nu au băgat-o în seamă până acum. Or we know it, but we don't see it. Sau au știut, dar nu și-au dat seama ce reprezintă. The priest Preotul takes the animal ia acel animal destinat pentru jertfă and now examines the animal, the sacrifice. și inspectează și el această jertfă. Okay? So, why? De ce? Because for the priest, it's very important that this animal be without spot or blemish. Pentru că în ochii preotului el trebuie să cerceteze pe deplin animalul și să vadă că nu are niciun defect sau nicio blamă. Alright? So he goes through the process, he examines the head again, Și acum și preotul trece prin aceeași procedură, atinge capul animalului, alright? Parts the wool, see whether there's any spots on this animal. despică lâna, caută să vadă dacă sunt pete sau se simt oasele, Alright, looks at the side, se uită în lăturile okay, animalului, looks at the legs again, caută și el picioarele, and he looks and he examines the whole animal, examinează și cercetează întreg animalul. and then he says, Și apoi this is acceptable for sacrifice.
decide și spune acest animal este bun pentru jertfă, îl accept. Okay? So now, verse 4. Acum în versetul 4, Okay? There's one more process mai este încă o procedură before the animal is sacrificed. înainte ca acest animal să fie jertfit sau tăiat. Okay? It says here, he shall lay his hand upon the bullock's head and then kill the bullock before the Lord. Să aducă vițelul la ușa cortului întâlnirii înaintea Domnului, să-și pună mâna pe capul vițelului și să înjunghie vițelul înaintea Domnului. Okay? So now the animal has been examined. Și acum acest vițel a fost examinat, So- s-a uitat la el, a fost So the analizat. person who brings the animal Iar cel care a dus acest animal now lays his hand upon the head of the animal își va pune mâna pe capul animalului before the animal is sacrificed. înainte ca acest animal să fie jertfit înaintea Domnului. Okay? Very easy, right? Până aici e ilustrație ușoară, da? Now the question is this. Întrebarea: Why doesn't the priest examine the man or the woman who brings the lamb? de ce preotul nu îl ia la examinat pe cel care a cumpărat animalul pentru jertfă? The person is a sinner. El este păcătosul, da? It is already known that that is why he brings the animal. Deja este public faptul că de aceea a adus acel animal pentru sacrificiu. But the animal must be acceptable. Dar animalul trebuie să fie acceptat, trebuie să fie fără pată. All the focus is on the sacrifice. Și întreaga atenție și a omului și a preotului este pe acea jertfă, pe acel animal. Never on the sinner. Și preotul nu îl ia la întrebări pe păcătos. Never. Niciodată. All the examination Întreaga examinare is on whether the sacrifice is perfect or not. este dacă această jertfă este perfectă și potrivită pentru a fi tăiat. You see, if one of the legs is a little bit, defective, Dacă unul dintre picioarele acestui animal, vițel în cazul nostru, The este priest- cu defect, will say, no, this is not acceptable. preotul va respinge jertfa și va spune această jertfă nu este acceptată să fie adusă în Bring fața lui Dumnezeu. an acceptable sacrifice before Adu God. un alt animal care să fie fără pată, fără cusur. Why? De ce? Because, look at this. When the man lays his hand on the sheep Când or omul bullock, își pune mâna pe capul animalului, all his sins întregul lui păcat is transferred to the animal, este transmis acelui animal and the spotless lamb, și acel miel sau vițel fără pată, fără vreun defect the goodness of the animal și bunătatea lui sau întreaga lui, completarea lui is transferred to the man. este transformată către om. So the man who is a sinner, Omul care este păcătos sau a Okay. păcătuit he comes to the temple vine la templu with a perfect animal, cu un animal fără cusur so he can get this perfection pentru jertfă, ca el să primească acea perfecțiune de la animal. okay, and all his sins and dirt and all the things which he did wrong Și întreaga lui mocirlă și mizerie și păcat pe care le-a făcut greșit înaintea lui Dumnezeu will be transferred to the animal. va fi transferat către animal. And the man walks out of the temple free. După aceasta, omul pleacă de la templu curat sau curățit Free. și liber. What happens to the animal? Ce se întâmplă cu acel animal? The animal is now sacrificed. Acel animal va fi sacrificat sau tăiat. So what is important here? Ce e așa de important aici? The man Omul or the sacrifice? sau jertfa? You see, does the priest go to the man and say, or the woman, Este exemplu în Biblie acest lucru că merge preotul la om,
la om sau la femeie care au adus jertfa. And the priest says, oh, nice animal, Și yeah. spune, e drăguț animăluțul Put it tău, outside there somewhere in the pasture, lasă-l acolo în pășune, you know, with the other 10,000 sheep. cu celelalte 10.000 de animăluțe. Now let's talk about your sins. Și acum să discutăm despre viața ta păcătoasă. What have you done? Cu ce ai greșit? Let's plan 5 hours. Hai să plănuim Let's start. azi pentru tine 5 ore să discutăm. What is your sin? Care este lucrul care l-ai făcut greșit înaintea lui Dumnezeu? Let's start from your family. Și putem să începem cu ce ai greșit familiei tale azi. How about your work? Cu ce ai greșit în lucrarea ta. You see, all of those things don't matter Toate aceste lucruri nu mai contează because the emphasis is on the sacrifice. pentru că întreaga atenție este pentru sacrificiu, pentru acel animal adus ca jertfă. The animal is extremely important Animalul în sine este extrem de important because of this transference of sin. datorită acestui moment când se transferă păcatul sau murdăria. Without this, Fără această punere a mâinii pe capul animalului, then the animal is not important. acel animal nu are nicio importanță. Then, come on, let's talk to the person. Atunci ar trebui să ne concentrăm să vorbim cu persoana. What is your sin? Care este păcatul tău? Cu ce ai greșit? Against God. Cu ce ai greșit înaintea lui Dumnezeu? Remember, this is Old Testament. Este vorba despre Vechiul Testament. You can get killed for your sin. Puteai să fii condamnat la moarte, ucis, pentru că ai păcătuit înaintea lui Dumnezeu. And definitely you can get punished. Și bineînțeles că erau și niște pedepse acolo date. Yes. Very real in the Old Testament. Este real în Vechiul Testament. But you see, because of that one act of laying your hand on the animal, Dar datorită acestui practici, a pune mâna pe capul animalului, okay, înainte să fie sacrificat, here it is in the Bible. este în Biblie. You transfer your sins and all your mistakes, all the badness that is inside you. Așa se transforma toată fără de legea și tot păcatul, toată răutatea din tine. Okay, but at the same time, Și în același timp, you get the cleanness from the animal. primeai impuritatea animalului. That is the symbol of the sacrifice. Și acela era simbolul sacrificiului. And now you walk out of the temple Și după aceea plecai de la templu, a free person, o persoană liberă, liberă de free păcat. from your sin. Liberă de păcat. Okay, so far everybody? You understand this, right? Înțelegeți până acum? No problems. Nici o problemă. Now let's move to today. Să aducem acest lucru în zilele noastre. We still sin. Încă oamenii fac sau Alright. comit păcate, da? You may say, well, I didn't kill anybody. Și vei veni și nu se spune, păi eu n-am ucis. We're not talking about that. Nu despre asta vorbim. Okay, remember, if you go by God's standard, Dacă mergi să cauți, să urmezi standardul lui Dumnezeu. okay, because God is perfect, Pentru că Dumnezeu este desăvârșit, este He is perfect. perfectly holy. Dumnezeu este desăvârșit și sfânt. Okay, so we say to ourselves, Și atunci noi ne spunem nouă, am I accepted by God? sunt eu acceptat de Dumnezeu? What do we start to do? Ce începem să facem? This is what we start to do. Și cam asta este activitatea noastră. Okay, so once again, Din nou, in the Old Testament, în Vechiul Testament, okay, so the person, persoana okay, brings the animal to the priest. aduce animalul preotului. Okay. All right. So the person brings the animal to the priest. Cel care nu s-a purtat cum trebuie înaintea Domnului, a păcătuit, aduce animalul la preot pentru Okay, jertfă. and you understand this. Okay. Now the New Testament. Până aici e clar. În Noul Testament, So we, same person, noi person, okay, we are going to come before God. vom veni înaintea lui Dumnezeu. Okay, God, Dumnezeu. Okay. And this is what we do. Și ce facem? Am I accepted before God? Întrebarea este, sunt eu acceptat înaintea lui Dumnezeu?
And the moment we ask that question, În momentul când această întrebare ne vine în minte, we say, okay, oh, we did so many things wrong. vedem lucrurile greșite pe care noi le-am făcut. I have to change. Și spun, trebuie să mă schimb. Okay, what do I have to change first? Și ce trebuie să schimb întâi? Okay, and sometimes there's a pastor here. Mai e și un păstor între, Okay, here. acolo între, And you ask the pastor, și mergi la păstor și îl întrebi. how can I be holy before God? Pastore, cum să mă sfințesc înaintea How lui? can I be righteous before God? Cum să fiu drept înaintea lui Dumnezeu, neprihănit? And the pastor comes, Păstorul vine, or the priest. sau preotul, Okay, real person, just like the priest o here. persoană reală, da, în carne și oase, precum și în exemplu din Vechiul Okay. Testament. So it says, okay, let's talk. Hai să vorbim. Let's start from your hair. Să începem de la podoaba capilară, Your hair. de la păr. You colored your hair. Ei, l-ai colorat, l-ai vopsit. It's not from God. Păi nu așa ți-a dat Dumnezeu ție That părul. is a sin, E păcat. and therefore you cannot color your hair, Și dacă Dumnezeu nu ți-a dat părul roșcat, because nu poți să if you colorezi. color your hair, Pentru că dacă l-ai colorat, you will not be accepted by God, atunci nu vei fi acceptat de Dumnezeu, so you cannot do this. deci nu ai voie să-ți colorezi părul. Okay, now let's move down. Let's see your face. Hai să ne uităm la chipul tău. Why do you have makeup on? Are you talking with the girls only? Why do you have makeup on? De ce ai tu machiaj? If you put makeup on, Dacă pui tencuială multă, it is a sin, e considerat păcat therefore you will not be accepted by God și de aceea nu vei putea veni să fii acceptat de Dumnezeu because of your behavior. datorită acestui lucru. Alright, look, your face is not Uite. acceptable before God. Nu este acceptată fața ta așa înaintea lui Dumnezeu. Okay, now let's move down. Continuăm. How about your clothes? Cum rămâne cu îmbrăcămintea, cu vestimentația? You are wearing the wrong clothes. Ei, și la îmbrăcăminte am ceva de spus. Your clothes are wrong. Hainele tale nu sunt potrivite pentru... You will not be accepted before God with such clothes. Nu vei fi acceptat înaintea lui Dumnezeu cu astfel de haine. Let's look at your shoes. Ei, la pantofi, la încălțăminte. What shoes do you have on? What shoes do you have on? Pantofi ai acum? You cannot have Nu poți să-i ai. such shoes. Așa încălțăminte, cum să te încalți tu cu așa ceva? And after that, După această ședință, they say, okay, now let's talk about what you have done. acum să vedem despre faptele tale. Did you smoke? Ai aprins o țigară zilele astea? Yeah, I did. Ei, unii. You are not accepted before God. Nu ești acceptat. Dacă ai făcut asemenea lucru, nu ești acceptat. Did you drink a beer today? Ai servit This o week? bere săptămâna asta. Oh, you did that. Okay. Sin. Deci și acest lucru este considerat păcat. Did you have angry thoughts this week? Dar cu gândurile cum ai stat? Te-ai mâniat tu săptămâna asta? Also a sin, you go repent. Și mânia este un păcat. Trebuie să te pocăiești de el. You should Ar trebui go through everything that you have done să wrong, treci pe fiecare punct pe care tu l-ai greșit. because any one of those mistakes Pentru că oricare dintre aceste greșeli will make you unacceptable to God te va face nepotrivit înaintea lui Dumnezeu because of your sin. datorită păcatului. You are a sinner, Ești un păcătos therefore you are not acceptable to și de God. aceea Dumnezeu nu te poate accepta. You are not accepted at all. Nu ai tu nicio treabă cu acceptarea. And most people get this teaching. Și mulți oameni primesc astfel de învățături. So when you get such teaching, Și când primești astfel de învățături, you feel very guilty vei începe să te simți vinovat because you say, man, how am I supposed to be so good? pentru că vei spune, păi nu e nimic bun în mine.
I want to be, but I cannot. Doresc să fac lucrurile bune, doresc să fiu găsit bun, dar nu pot. I feel condemned. Mă simt condamnat, I cannot do it. nu pot să împlinesc nimic. Because look, everything about me is wrong. Tot ce fac eu sau spun eu sau gândesc eu e greșit. So when somebody says, am I accepted before God? Când cineva vine și te întreabă, ești acceptat înaintea lui You Dumnezeu? feel, of course not. Și simți așa o povară și spui, nici într-un Do you know my past? Știi tu ce am făcut în trecutul meu? I can never be accepted by God Dumnezeu nu mă poate primi because God will never accept me, pentru că Dumnezeu nu are cum să primească pe cineva ca mine. especially in His church. Mai ales în biserica lui. Oh. If I step into the church, people will just kick me out. Dacă pun piciorul în biserică, voi fi dat afară. Voi fi înlăturat. So this question, Această întrebare, am I accepted by God, sunt eu acceptat de Dumnezeu? is a wrong question. Este o întrebare greșită. It's a completely wrong question. Este o întrebare complet greșită. You see, look at the Old Testament again. Ne uităm din nou la Vechiul Testament. This man or woman who sinned, Această persoană care a păcătuit, a greșit cu ceva înaintea Domnului. he or she never thinks, El s-a gândit în Vechiul Testament, am I accepted by God? sunt eu acceptat înaintea lui Dumnezeu? Why? De ce? Why doesn't this person think, am I accepted? De ce această persoană nu-și punea astfel întrebarea? Because Deoarece there was a lamb here. era vorba de un animal pentru jertfă atunci. You see, everything was based upon whether this animal was acceptable or not. Totul se baza pe faptul dacă acel animal era bun pentru jertfă sau nu. And you see, millions and millions of Christians, Și okay, milioane Christians, și milioane de creștini vorbind în zilele noastre now they go before the priest or the pastor merg înaintea autorității bisericii and they forget something here. și uită de ce între. They say, am I accepted before God? Spune ei, sunt eu acceptat înaintea lui Dumnezeu. Am I accepted before God? Sunt eu acceptat înaintea lui Dumnezeu. But how come that person never asked it? Dar cum, exemplu din Vechiul Testament, acel om niciodată nu s-a întrebat acest lucru. What did he ask? Ce întrebare avea acest om din Vechiul What Testament? did he ask? Ce întreba el? Is the sacrifice acceptable by God? Este jertfa potrivită și bună pentru sacrificiu înaintea lui Dumnezeu? Is my sacrifice acceptable before you, God? Este sacrificiul meu acceptat înaintea ta, Doamne? All the emphasis is on the sacrifice, Întreaga atenție era pe jertfă. never on this person. Niciodată nu era atenția pe ce a făcut omul sau pe om în sine. And now, in year 2014, Acum, în 2014, we seem to forget that there's something here. se pare că am uitat că este ceva între, în golul acesta. We come back to this. Mergem direct acolo, la autoritate spirituală. Am I? Sunt eu. What about you? Dar cu tine cum e? You see, what is here? Ce este între? Or is there nothing there? Sau e doar un gol? E nimic acolo. If there is nothing there, Dacă nu există nimic acolo, then it's going to be really difficult. atunci suntem în probleme. Va fi Because dificil. God is perfectly holy. Pentru că Dumnezeu este desăvârșit și sfânt. And He cannot look at your sin. Și Dumnezeu nu se poate uita la păcatul tău. Thank God, Dar îi mulțumim lui Dumnezeu, right from the book of Genesis, începând din cartea Genesa, right before time began, înainte de începerea vremii și a timpului, God has already provided the solution. Dumnezeu a adus deja soluția, ne-a dat soluția. Who is the solution? Și cine este soluția? Okay, turn with me to 2 Corinthians. Și vom deschide la 2 Corinteni.
chapter 5, capitolul 5, verse 21. cu 21. 2 Corinthians chapter 5, verse 21. 2 Corinteni, capitolul 5, cu 21. For he has made him to be sin for us, who knew no sin, that we might be made the righteousness of God in him. Pe cel care n-a cunoscut păcat, el l-a făcut păcat pentru noi, ca noi să devenim dreptatea lui Dumnezeu în el. What has happened? Ce s-a întâmplat? What happened here? Ce s-a întâmplat aici? You see, there is something so tremendously important, Este ceva atât de important, but people don't seem to see it. lucru pe care oamenii au observat că nu-l văd. Here, Aici, is the cross. este crucea. On the cross, La cruce, Jesus Christ, who had no sin, Iisus Hristos, care nu avea păcat, he fulfilled the law. a împlinit legea. Okay, the law of God was perfect. Legea dată de Dumnezeu a fost perfectă. Nobody can fulfill this law Și nimeni nu are cum să împlinească întreaga lege except a person who was perfect. în afară de o persoană care era perfectă. And the only person who was ever perfect in this world was Jesus Și Christ. singura persoană care vreodată a fost și va fi perfectă este Iisus Hristos. He who was perfect, El care era perfect, desăvârșit. remember, perfect? Vă amintiți de sacrificiul din Vechiul Testament. He was perfect, El era perfect, but at the cross, dar la cruce he took all our sin. a luat asupra lui întregul nostru păcat. Look, it says here, God made him to be sin. Dumnezeu l-a făcut păcat. All our ugliness, Întreaga noastră urăciune, our mistakes, întregile noastre greșeli, everything that we should be punished for întregile lucruri pe care noi ar trebui să fim pedepsiți pentru, was put upon Jesus Christ on the au cross. fost puse pe Iisus Hristos la cruce. And when he hung on the cross, Și când a târnat acolo pe cruce, at one moment, într-un moment, he was made into sin. a fost făcut păcat. Remember, God cannot look at sin. Vă amintiți, Dumnezeu nu se poate uita la păcat. So at one moment in time, Într-un moment, la acea vreme, God the Father Dumnezeu Tatăl turned his back și-a întors spatele upon Jesus. de la Iisus. That was the moment Jesus carried all our sins. Acela a fost momentul crucial pe care Iisus căra, sau păcatele noastre erau peste Iisus. God turned his back Dumnezeu Tatăl și-a întors spatele, because he couldn't look at Jesus at that moment. pentru că în acel moment nu s-a putut uita la Iisus. If you look at the Old Testament, Și dacă te uiți la Vechiul Testament, Moses couldn't see God in face to face Moise nu l-a putut vedea pe Dumnezeu față în față, cum zicem noi. because Moses can only see God at the back. Că Moise s-a întâlnit cu Dumnezeu, dar îl putea vedea pe Dumnezeu Because doar din you spate. cannot look at God Pentru că nu te poți uita la Dumnezeu, who is perfectly holy and righteous. Dumnezeul cel sfânt și neprihănit, You see, without this, fără momentul crucii, fără cruce, without this shit, fără acel sacrificiu, așa jertfă, you cannot come before God. nu ai cum să poți să vii înaintea lui Dumnezeu. So, once again, let's read this. For he has made him to be sin for us who knew no sin. Pe cel care n-a cunoscut păcat, l-a făcut păcat pentru noi, That we might be made the righteousness of God in him. ca noi să devenim dreptatea lui Dumnezeu în El. Alright? So how do we become righteous? Cum putem noi să devenim curați sau drepți înaintea lui Dumnezeu? How? Cum? No way except Nici this o way. altă cale în afară de a recunoaște crucea. Only Jesus. Iisus pe cruce. You see, same thing here. Este același lucru, același exemplu. Alright?
We know very well, it says, Știm foarte bine Jesus was called the Lamb of God with no spots, că no Iisus blemish. Hristos a fost numit jertfa lui Dumnezeu sau mielul lui Dumnezeu fără păcat. Okay? He was called the spotless Lamb of God in 1 Peter. În 1 Petru a fost numit mielul neprihănirii Okay. sau mielul fără pată. Turn with me a few books to Hebrews. Deschidem la Evrei, Okay. Hebrews chapter 10. Evrei 10. Okay, let's start from verse 1. Și vom începe de la versetul 1. Hebrews chapter 10 verse 1. For the law having shadow of good things to come and not the very image of the things, Căci legea care are umbra bunurilor viitoare and not the very image of the things. și nu înfățișarea reală a lucrurilor. Okay, so once again, I've talked about this for years now. Am mai vorbit de mult timp despre acest subiect. The Old Testament is a shadow. Vechiul Testament este precum o umbră. What's a shadow? Is a shadow real? Este o umbră reală. No, it's not. Nici într-un caz. You see, it is a shadow. The whole Old Testament, Întreg Vechiul Testament este o umbră it shows you, care arată, but it's not completely real. dar nu este reală. It is a shadow of what the real one is. A lucrurilor reale. Este o umbră a lucrurilor reale. You see, God is showing something to us here. Dumnezeu ne-a arătat ceva aici, în Vechiul Testament. Here is a lamb. Era vorba despre mielul acela pentru But jertfă. one day you will see the real lamb of Dar God. într-o zi vei întâlni mielul adevărat al lui Dumnezeu. Alright? So this was a priest, Era vorba de un preot, but now we have a high priest. dar acum avem un preot mai mare. You see, everything in the Old Testament was a shadow. Tot ce este în Vechiul Testament este precum o umbră. It's a shadow of the real thing. Este o umbră a lucrurilor care vin, lucrurilor reale. Okay? So the real one is Jesus Christ. Și vorbim despre Isus Hristos. Okay. Now let's read on some more. Can never with those sacrifices which they offered year by year continually make the comers to be perfect. Nu poate niciodată prin aceleași jertfe care se aduc neîncetat în fiecare an să facă desăvârșiți pe cei care se apropie. Alright? Can never with those sacrifices which they offer year by year continuously make the comers to be perfect. Nu poate niciodată prin aceleași jertfe care se aduc neîncetat în fiecare an să facă desăvârșiți pe cei care se apropie. This person who sacrificed the lamb, Această persoană care a adus mielul pentru jertfă, when they go back home când se întorceau acasă, and they sin again, comiteau alte păcate. what happens the next time? Ce se întâmpla data următoare? The person has to come back again next time Trebuia să meargă, să revină din nou, and do this whole process all over again. să aducă un alt animal și să treacă prin aceeași procesiune. Buy the perfect animal Să cumpere animalul without perfect, spots and blemish. fără nicio pată, fără nicio boală, Take it again to the temple, să-l ducă înapoi la templu, sacrifice again, să-l jertfească din nou, and then be forgiven. după aceea era iertat. So again and again you do this. Și aceste lucruri se întâmplau într-un mod repetat. Verse 2. Versetul 2. For then would they not have ceased to be offered? Altfel n-ar fi încetat ele oare să fie aduse. Verse 3. But in those sacrifices there is a remembrance again made of sins every year. Dar în aceste jertfe este o aducere aminte a păcatului în fiecare an. For it is not possible that the blood of bulls and goats should take away sins. Căci este cu neputință ca sângele taurilor și a țapilor să ridice păcatele. So you do this year after year after year. Și ei făceau aceste aducere de jertfe an de an la rând. But every time, Dar de fiecare dată, the only time you become free atunci când erai liber doar is because you sacrifice the animal. când sacrificai sau jertfeai acel animal. But now Acum we have the perfect Lamb of God. avem mielul perfect al lui Dumnezeu. The perfect one.
Cel fără nicio pată. Look at verse 9. Ne uităm la versetul 9. Okay, second part of verse 9. Partea a doua din versetul 9. He takes away the first that he may establish the second. El îndepărtează astfel pe cele din tâi să pună în loc pe a doua. What does Jesus take away? Ce îndepărtează Isus aici? What is the first? Ce este prima? Which is the first? Care este prima? The old covenant. Este vechiul legământ. Jesus took this away Isus a îndepărtat and he established the second one. ca să fie înlocuit cu partea a doua. Verse 10. Versetul 10. By the which will we are sanctified through the offering of the body of Jesus Christ once for all. Prin această voie am fost sfințiți prin jertfa trupului lui Isus Hristos odată pentru totdeauna. You see, the body of Jesus Christ, Trupul lui Isus Hristos, perfect, care era perfect, was sacrificed for us a fost jertfit pentru noi once and for all time. odată pentru totdeauna. So when God looks at us, Și atunci când Dumnezeu se uită la noi, Dumnezeu Tatăl, he actually El de fapt is looking at Jesus. se uită la Isus Hristos. You see, the priest looks at the animal. Preotul se uita la animalul acela ca jertfă. You see, so if we ask, am I acceptable to Și God? atunci dacă noi avem această întrebare, sunt eu acceptat You pentru are Dumnezeu? asking a wrong question. Întreb ceva greșit. You should ask, Tu ar trebui să întrebi, okay, is Jesus Christ acceptable to God? este Isus Hristos acceptat înaintea lui Dumnezeu? Yes or no? Răspunsul ar trebui să fie da sau nu. So you see, when I pray before God, Când eu mă rog înaintea lui Dumnezeu and let us say I don't feel so good. și poate am o zi mai proastă, You see, I don't say, am I acceptable to you, God? nu merg în fața lui Dumnezeu și zic, Doamne, oare mă accepti sau nu mă accepti? I say, Eu spun, is Jesus Christ acceptable to you, Father? este Isus acceptat înaintea ta, Doamne? What does it say here? Ce spune aici? Jesus Christ, the offering of the body of Jesus Christ once for all time. Verse 10. Prin această voie am fost sfințiți prin jertfa trupului lui Isus Hristos odată pentru totdeauna. You see, I come before God Vin înaintea lui Dumnezeu and I say, și spun, is Jesus Christ acceptable to you? este Isus Hristos acceptat înaintea ta, Doamne? And God says, yes. Și Dumnezeu Tatăl spune într-adevăr, You tu, omul, are righteous, ești neprihănit, you are holy, ești sfânt sau sfințit, because Jesus Christ is acceptable to you. datorită faptului că Isus Hristos este acceptat înaintea mea. Jesus Christ is acceptable. Isus Hristos a fost acceptat. Remember this animal? Vă amintiți de jertfa din Vechiul Testament? The animal is acceptable Dacă animalul a fost acceptat înaintea preotului, and the man goes free. atunci omul a fost eliberat sau liber de păcatul lui. I go free. Eu mă duc liber I can talk to God și every day îi vorbesc lui Dumnezeu zi de zi, because Jesus Christ is acceptable. doar pentru că Isus Hristos a fost acceptat înaintea lui Dumnezeu. And people say to me, Oamenii vin și îmi spun, no. ei, stai un pic, You have to look at yourself. trebuie să te uiți la tine. La Why tine. am I looking at myself? Și eu vă întreb, de ce să mă uit la mine? God is not looking at me. Dumnezeu nu se uită la tine. God is looking at Jesus Christ. Dumnezeu Tatăl se uită la Isus Hristos. So, millions of people Milioane de oameni look at themselves. se uită la faptele lor. Am I acceptable? Sunt eu bun sau înaintea lui Dumnezeu? Says who? When does the Bible say whether you are acceptable to God? Unde te întreabă pe tine Biblia dacă ești acceptat înaintea lui Dumnezeu? The question here is, Întrebarea ar trebui să fie, is the sacrifice perfect and acceptable to a God? fost jertfa lui Isus Hristos suficientă pentru Dumnezeu Tatăl? Is Jesus Christ sufficient? Este Isus Hristos suficient? And for me, Pentru pastorul William. okay,
The answer is always yes. Întotdeauna răspunsul a fost da. Always yes. Întotdeauna răspunsul a fost da. Because it's not about me. Pentru că nu e vorba de ce aș face eu. It's about the sacrifice. Este vorba despre sacrificiu, despre jertfă. It's about Jesus Christ. Este vorba de jertfa lui Iisus Hristos. You see, how many times we have come before God when we are praying Am venit în timpul nostru de rugăciune înaintea lui Dumnezeu, când ne-am rugat and we say, oh, if I pray like this, is that acceptable? și veneam cu întrebări, dacă mă rog într-un anumit fel, este acceptat asta înaintea lui Dumnezeu? Maybe I have to bow my head down a little bit more Poate ar trebui să mă aplec și mai tare înainte, ca să fiu acceptat. because God is looking at me. Pentru că Dumnezeu mă vede, se uită la mine. Go down on my knees some more Poate că pe genunchi ar fi și mai because God is looking at me. Pentru că Dumnezeu se uită la mine, cum mă rog eu. Might as well prostrate myself on the floor Poate ar fi bine să fiu tot plat pe podea. in the mud Poate dacă ar fi și o baltă de noroi ar fi și mai plăcut. because God is looking at me. Pentru că Dumnezeu mă vede și așa se uită la mine. Who taught you such things? Cine te-a învățat lucrurile astea? The priest never looked at the person. Preotul niciodată nu l-a luat la întrebări pe cel care a comis păcatul. The priest doesn't examine the person. Preotul niciodată nu l-a luat la examinare pe cel care a adus jertfa. The priest examines the animal, the sacrifice. Preotul examinează jertfa în Vechiul Testament. God Dumnezeu Tatăl examines Jesus, îl examinează pe Iisus Hristos, who was made sin for us. care a fost făcut păcat pentru noi. When I come before God, Când eu vin înaintea lui Dumnezeu, thank you, Father. îi mulțumesc și spun mulțumesc, Tată. Jesus Christ is perfectly acceptable. Și știu că Iisus Hristos este acceptat înaintea ta. That's why I am acceptable. De aceea știu că și tu și eu sunt acceptat înaintea ta. And I am always acceptable Și întotdeauna sunt acceptat de Dumnezeu Tatăl. because Jesus Christ is always acceptable. Pentru că Iisus Hristos este întotdeauna acceptat de Dumnezeu Tatăl. So are you going to tell me that Jesus is not acceptable by God? Și vei veni tu și mă vei provoca și mă vei întreba, Iisus n-a fost suficient sau nu e acceptat în ochii lui Dumnezeu? How many of you can say Jesus is not acceptable by Câți God? dintre noi putem să spunem că Iisus n-a fost acceptat înaintea lui Dumnezeu Tatăl? Then yes, it's time to do some things for you by my own works. Atunci e vremea să faci ceva prin faptele tale. In the whole Bible, Întreaga Biblie, never in one place niciodată într-un loc was Jesus not acceptable. n-am găsit unde se spune că Iisus n-a fost acceptat sau n-a fost He suficient. was the perfect sacrifice. Iisus a fost sacrificiul perfect. Made sin for us. A fost făcut păcat pentru noi. And you, some people say, no. Unii spun, stai un pic. You know, we should ask God for mercy A trebuit să cerem lui Dumnezeu milă sau for our îndurare. sins. Milă sau îndurare pentru păcatul nostru. And everybody says, yeah, that sounds correct. Multă lume spune, da, e perfect, sună bine. No. Vreau să vă spun ceva, nu. Why? De ce? Because sin had to be punished. Păcatul a trebuit să fie pedepsit. It is not about God's mercy. Nu e vorba de mila lui Dumnezeu. Sin was punished Păcatul a fost deja pedepsit. to the maximum. La nivel maxim. Sin was punished. Păcatul a fost pedepsit. God is not soft on sin. Dumnezeu nu e așa cu îngăduință către păcat. God doesn't just say, oh yeah, you can go. Dumnezeu nu zice, păi ai libertate, poți tu face ce vrea. You know, the priest doesn't say, oh, you can go. Preotul nu i-a spus celui care a adus jertfa în Vechiul Testament, păi tu ești liber, du-te așa. You see, God is perfect. Dumnezeu este perfect. He has to punish sin. Dumnezeu trebuie să pedepsească păcatul. And Jesus Christ was punished for us. Și Iisus Hristos a fost pedepsit pe cruce So pentru noi. sin was fully punished, Păcatul a fost deja pedepsit. but Jesus Christ took it for us. Dar Iisus Hristos a plătit acest păcat pentru noi. It wasn't mercy that set us free. N-a fost mila care ne-a eliberat pe noi. It was the sacrifice. A fost sacrificiul și jertfa lui Iisus Hristos care ne-a eliberat pe noi.
Jesus Christ did. Iisus Hristos a împlinit pentru noi. Now, one last thing. Încă un lucru, un ultim lucru. Jesus Christ has been punished for us. Iisus Hristos a purtat Punished păcatul for us. nostru și a fost pedepsit pentru noi. All of God's anger went on Jesus Christ. Întreaga mânie a lui Dumnezeu a fost pusă peste Iisus Hristos. And God the Father Și Dumnezeu Tatăl turned his back și-a întors spatele upon Jesus de la Iisus. when he became sin for us. Atunci când Iisus Hristos, acolo pe cruce, a devenit păcat pentru mine și pentru tine. Now, let me ask you a simple question. Am o întrebare simplă pentru voi. Can God punish you for the sins which Jesus Christ saved you from? Te poate Dumnezeu Tatăl pedepsi pe tine pentru păcatul care deja a fost plătit de Iisus Hristos. God punished sins, correct? Dumnezeu pedepsește păcatul. Corect? Da, este un Okay. lucru corect We și all know corect. Și știm asta. God, the sin, there's a penalty. Păcatul are consecințe sau este penalizat. Okay, with death. Și este penalizat cu moarte. Okay. God punished Jesus fully. Dumnezeu l-a pedepsit pe Iisus pe întreg. Can He now punish us for the same sins? Te poate Dumnezeu pedepsi pe tine acum pentru aceleași păcate pe care le-a plătit deja Iisus. You see here, some people say, yes, I also have to suffer. Mulți creștini vin și spun, și eu trebuie să sufăr, așa mă smeresc. But it doesn't make sense. Dar nu are nicio logică acest lucru. God already punished Jesus for your sins. Pentru păcatele tale, Iisus deja a fost pedepsit de Dumnezeu. God doesn't punish the same sin twice. Dumnezeu nu pedepsește pentru același păcat de mai multe ori. The price has been paid. Prețul a fost plătit. The sin has been punished. Pentru acel păcat s-a plătit prețul. The lamb Mielul, paid the price. din Vechiul Testament, a plătit prețul. Jesus Iisus Hristos paid the price for a us. plătit pentru noi. Fully. Pe întreg, pe deplin. You will not be punished Tu nu vei fi pedepsit because Jesus Christ was punished in your place. pentru că deja Iisus Hristos a fost pedepsit din tine. That is why De aceea, you have to see the importance of the sacrifice. trebuie să vezi și să înțelegi importanța jertfei, sacrificiului lui Iisus Hristos. You see, people start to feel very guilty and very Oamenii condemned încep să se simtă condamnați și vinovați. when they start to forget this. Și asta înseamnă că atunci uită de ce e vorba la cruce. You know, what must I do to be accepted by God? Ce trebuie să fac eu sau să împlinesc eu să fiu acceptat de Dumnezeu? And somebody will tell you, Cineva te va sfătui, your clothes are wrong. îmbrăcămintea ta nu este potrivită. Change your clothes and you'll be accepted by God. Schimbă-le și ăla e primul pas să fii acceptat de Dumnezeu. You are too rich. Poate ești un pic prea înstărit. God cannot accept rich people. Dumnezeu nu poate accepta pe cei bogați. So you have to be poor. Trebuie să te smerești, să fii poate un pic, să dai tonul mai încet. Or you have too good a job. La slujbă la tine nimic nu-i greșit niciodată. E prea bine pentru tine. You cannot have that job. E semn de laudă, nu poți să o ai. All sorts of teachings out there, Sunt o grămadă de învățături în afară but everything is focused on you. și majoritatea se concentrează pe tine. And we hear it year after year after year, Și auzim an de an și an de an acest lucru. and then we think it's true. Și luăm acest lucru ca adevăr adevărat, When it's a lie. când de fapt este o minciună.
Because we forget about Jesus. Pentru că înseamnă că uităm de Isus. And we start to look at ourselves. Și începem să ne uităm la persoana noastră. It is not about us. Nu e vorba despre noi. It is about Jesus Este vorba despre Isus. and what He did for us. Despre ce Isus a împlinit pentru And noi. once you know this, Și odată ce înțelegem și știm lucrul ăsta, He will give you power Dumnezeu îți va da putere and grace și har to do many, many things. să împlinești și să faci multe lucruri. But it's a fruit. Dar aceasta este roada. It's a fruit from knowing that He first loved us. Aceasta este roada a noi a ști că înainte El ne-a iubit întâi. We can do many, many good things Ca oameni, ca și creștini, putem să facem multe lucruri bune. because He first loved us. Dacă înțelegem că El ne-a iubit întâi. But it's all about Him. Dar este vorba doar despre Isus. All about Jesus. Doar despre Isus. Look at Him. Să te uiți la El. Examine the sheep. Să examinezi sacrificiul din Vechiul Testament. Examine the Lamb of God. Să examinezi pe mielul Domnului din Noul Testament. Is He perfect? Este El perfect, Yes. într-adevăr. Is He acceptable to God? El este acceptat înaintea lui Dumnezeu, Yes. într-adevăr. So never again ask, Nu mă mai întrebați, am I acceptable to God? sunt eu acceptat de Dumnezeu? Say instead, Spuneți, is Jesus acceptable to God? este Isus acceptat de Dumnezeu? If He is, Dacă răspunsul este da, then you are accepted. înseamnă că și tu ești acceptat. The lamb was accepted, Mielul pentru jertfă a fost acceptat the man was accepted. și omul a fost acceptat. Jesus accepted, Isus Hristos a fost acceptat ca mielul și sacrificiul suprem. I am accepted. Și eu sunt acceptat.